Apărătorul cel mare și Doamne, biruitorul morții celei veșnice, ca cei ce ne-am izbăvit de omorârea cea duhovnicească, cele aduce ție noi robii tăi și zidirea ta, cel ce ai biruință asupra morții, de moartea păcatelor, ne slobozește pe noi care grăim. Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Îngeri, învierea tale, Stase, Mântuitor, neîncetată laudă în ceruri, e pe noi ce de pe pământ învrănicește-ne cu inima curată, ascultațiunile ca acestea. Iisuse cel nepătrus, ca luminezi pe toți credincioși și luminează-și pe noi, cei ce trăim în întunericul necunoștinței. Iisuse cel ce ai înviat din morți și la toate le dai viață, înviază-și pe noi ce omorâți în păcate. Iisuse cel ce te-ai înălțat la cel și ai înălțat pe cei ce te trăiesc cu tine, înalță-ne și pe noi ce plecați spre pământ. Iisuse cel ce și de-a dreapta Tatălui și părta slavei tale faci, pe cei ce te iubesc pe tine, nu ne lipsi pe noi de slava ta. Iisuse cel ce vei veni să judeci vii și morții, nu ne judeca pe noi după fără de legile noastre, ci miluiește-ne după mare mila ta. Iisuse cel ce ai înviat din morți, înviază-și sufletele noastre. Iisuse cel ce ai înviat din morți, înviază-și sufletele noastre. Văzând, Doamne, oamenii căzuți, te-ai întrupat și ai înviat pe tot rândele celor înviați, toate cele spre mântuire. Înviază-și pe noi ce omorâți din pricina păcatelor, ca să cântăm ție, Aliluia! Aliluia! Mintea nu pricepe dumnezeiasca taină, cum izvorul vieții înviază, omorând moartea. Pentru aceasta numai cu inima simțim bucuria învierii și să fim luminați. Cu glas de bucurie domnicească grăim către tine unele ca acestea. Iisuse cel ce ai intrat prin ușile încuiate, intră și în casa sufletelor noastre. Iisuse cel ce ai întâmpinat pe cale pe ucenicii tăi, întâmpină-ne și pe noi pe calea acestei vieți și ne mântuiește. Iisuse cel ce ai aprins inimile lor cu cuvintele tale, aprinde și inima noastră cea rege spre dorirea de slava ta. Iisuse cel ce te-ai cunoscut într-o frângere a pâinilor, dă-ne și nouă a te cunoaște în dumnezeiasca împărtășanie. Iisuse cel ce ai făgăduit pe Duhul Sfânt ucenicilor tăi, trimite-ne și nouă pe acest Duh mângâietor de la Tatăl. Iisuse cel ce-ai înviat din morți, înviază-și sufletele noastre. Iisuse cel ce-ai înviat din morți, înviază-și sufletele noastre. Cu puterea ta cea dumnezeiască, învii pe Lazar, înviază-și pe noi ce suntem doborâți de patim și zăcem în păcatul nepocăinței,
care ridicându-ne după glasul Tău să cântăm cântare, Aliluia. Având puterea asupra morții, sufletele le-ai chemat din moarte, Iisuse, cheamă-ne și pe noi din adâncul păcatelor noastre, că și noi curățim nesimțirile, Ție celui ce sărocești cu lumina cea neapropiată cu bucurie să-ți cântăm cântare de biruință, așa. Iisuse, biruitorul morții, biruiește patimele noastre cele rele, Iisuse, dătătorule de viață, dă-ne și nouă viață mântuitoare. Iisuse, izvorul bucuriei, bucură inima noastră într-un dreptările Tale. Iisuse, Cel ce ai săturat cu 5 pâini și 2 pești, 5.000 de bărbați în pustie, afară de femei și de copii hrănești, nici pe noi cu pâinea Ta cerească. Iisuse, nădejdea celor căzuți, ridică nici pe noi din adâncul răutăților noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Vivorul patimilor ne tulbură și ne neagă, ci Te rog pe Tine, Iisuse, întinde-ne ca și lui Petru mâna Ta, cea de ajutor, și cu puterea învierii Tale, ridică-ne și ne înalță a cânta Ție. Aliluia! Aliluia! Având îmbucurătoarea vestea învierii Tale, Iisuse, cerurile cu vrednicie se veselesc și pământul se bucură, iar noi prăznim veselia cea veșnică, îndrăznim ascântat unele ca acestea. Iisuse, Cel ce șezi într-o lumina cea neapropiată, fie aproape tuturor creștinilor după îndurările Tale. Iisuse, Cel ce iubești zidirea Ta, nu ne uita pe noi, cei de pe urmă. Iisuse, Cel ce atrage inimile noastre la Tine, întoarce la Tine și inima noastră cea ticăloasă. Iisuse, Cel ce împlinești toate cererile cele bune, împlinește doririle noastre bune, ca mai mult decât toate să Te iubim pe Tine. Iisuse, Cel ce primești orice picătură de lacrimi, nu îndepărta rugăciunile noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Viața de Dumnezeu plăcută izvorăște din Tine, o Iisuse, Fiul Dumnezeului celui viu, pentru aceea Te rugăm pe Tine, ca să nu ne piardă pe noi ucigătorul de suflete, nici să ne înghită gura, ca să murim nepocăiți, ci învrednicește-ne să-ți cântăm. Aliluia! Aliluia! Văzând cu Duhul pe Dumnezeu înviat, venit să bem băutură nouă, nu din piatră stearpă și neroditoare, și din izvorul nestricăciuni și purtătorul de viață, mormânt al Mântuitorului, care pe pământul cel neroditor a sufletelor noastre, udându-l, ne-a învățat pe toți a cânta unele ca acestea. Iisuse, Cel ce ne-ai poruncit să primim scump sângele Tău învrănicește-ne fără de lipsă a primi acest prea cinstit sânge. Iisuse, Cel ce trimiți ploaia asupra celor drepți și asupra celor păcătoși, stropește-ne și pe noi cu harul Tău ca să aducem roadă duhovnicească. Iisuse, Cel ce nu Te-ai scăpit de păcătoasa care Te-a sărutat cu lacrimi de pocăință picioarele Tale, dă-ne și nouă a suda picioarele Tale cu lacrimi de umilință. Iisuse, Cel ce ai întărit pe Toma în credința învierii Tale, dă-ne și nouă credință nefățarnică. Iisuse, Cel ce ai zis căutați și veți afla, dă-ne și nouă a Te găsi pe Tine. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre.
încetat bucuria învierii tale cele purtătoare de viață. Iisuse, Dumnezeul nostru, dă să fim și noi păcătoșii, părătași acestei învieri ca neîncetat, să cântăm în Ierusalimul cel de sus. Aleluia! Aleluia! Strălucind la toată lumea cu învierea sa Domnului Iisus Hristos, acum toate le-au umplut de lumină, și cerul și pământul cele de desubt, ca să prăznuiască toată zidirea, învierea lui Hristos, întru care întăriți fiind vom cânta unele ca acestea. Iisuse, Cel ce toate le umpli de lumina ta luminează și ochii noștri cei întunecați, Iisuse, Cel ce ai împreunat cerul cu pământul, ridică-ne și pe noi de pe pământ la cer. Iisuse, Cel ce te-ai pogorât cu lumina ta cea dumnezeiască în cel de desubt, coboară-te și în adâncul inimilor noastre. Iisuse, Cel ce ai scos din temnițele iadului sufletele cele ce te așteptau, scoate-ne și pe noi păcători din întunericul măhnirii, căci viața noastră de ea s-a apropiat. Iisuse, Cel ce tuturor le întinzi prea curatele tale mâini, cuprinde-ne și pe noi ticăloși în brațele tale. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Vrând Domnul Hristos ca să descopere oamenilor puterea Dumnezeirii sale, s-a acoperit cu pecetea lui Caiafa și nestricând-o înaintea celor ce-l păzeau, ca un purtător de biruință, a înviat și ne-a învățat a cânta. Aleluia! Aleluia! Minunat și cu neputință este a pricepe cum noi ne-am îngropat împreună cu tine, Hristoase, iar azi ne ridicăm împreună cu tine în duh, dar cu bucurie cântăm țiunele ca acestea. Iisuse, Cel ce ai înviat și ai dat în dară tuturor viață, înțelepează mintea noastră ca să-ți urmeze ție pururea. Iisuse, Cel ce ai simțit pământul cu picioarele tale sfințești și gândurile noastre care se înalță la tine. Iisuse, Cel ce nu ai oprit a să zugrăvi prea cinstitul tău chip, dă-ne și nouă avea pururea în sufletele noastre chipul învierii tale. Iisuse, Cel ce ai primit doi pani ai văduve, primește de la noi cântarea aceasta. Iisuse, Cel ce n-ai osândit pe femeia desfrânată, ci prin puterea ta ai îndreptat-o pe calea cea bună, nu osândi nici buzele noastre înclinate care te sărută pe tine, prin cântări de laudă. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Străin lucru că pe Dumnezeu întrupat și înviat din morți, noi astăzi cu cugetul văzându-L toată grija cea lumească să o lepădăm, și ca pe împăratul tuturor să primim, să-i cântăm lui. Aleluia! Aleluia! Totul ai fost iubire, Iisuse, către omul cel căzut și ai pus la dumnezeiască strajul pe de Dumnezeu, Creatorul la vacum, să stea împreună cu noi și să arate pe Înger ce purtător de lumină, care a grăit luminat despre învierea ta. Pentru aceasta și noi grăim țiunele ca acestea. Iisuse, Cel ce ai fost păzit de ostaș, trimite la straja sufletelor noastre pe Îngerul păzitor, pe care noi îl alungăm cu păcatele noastre ca să ne păzească, să ne călăuzească pe mântuire pentru învierea ta. Iisuse, Cel ce ai orbit cu dumnezeiasca ta strălucire,
ochii celor ce te străjuiau, întoarce ochii noștri de la deșertăciune și luminează spre cunoștința adevărului. Iisuse, Cel ce-a întrebat pe Apostolul Petru, mă iubești? Dă-ne și nouă să avem chipul dragostei Lui de la urmă. Iisuse, Cel ce a iertat lui Petru, Apostol, lepădarea de Tine, iartă și nouă lepădările din fiecare ceas de poruncile Tale. Iisuse, Cel ce ai dat puterea Apostolilor de a lega și a deslega, desleagă-ne și pe noi de nedreptățile noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Toată firea omenească în Tine s-a preaslăvit cu învierea Ta, Iisuse, și prin aceasta dărui nestricăciune trupurilor Sfinților, adeverindu-ne aceasta prin moaștele Sfinților și cântându-ți cu milință. Aleluia! De Dumnezeu grăitor, iritor, mânecă cu Duhul, întâmpinând ieșirea din mormânt și în loc de mir cântare îți aduce ție, ca soarelui dreptății stăpânului, cu ale căror cântări primești și aceste rugăciuni ale noastre. Iisuse, Cel ce ai primit mirul cel vărsat, pe Tine primești și ale noastre cântări de laudă, de mulțumire și de cerere. Iisuse, soarele dreptății, luminează sufletele noastre întunecate. Iisuse, Cel ce pe pescare ai făcut vânător de oameni, atrage și voia noastră cea rea spre ascultarea Ta. Iisuse, Cel ce pe Saul ai prefăcut în mai marele apostol, înțelepțește-ne și pe noi cei ce rătăcim. Iisuse, pentru rugăciunile acestui apostol și ale tuturor sfinților Tăi, fie-ți milă de noi păcătoșii. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Voind a mântui neamul omenesc, Iisuse, Te-ai pogorât pe pământ și în sus, Dumnezeu, fiind ai primit neputințele noastre, ca și în ele se arate puterea Ta, care ne îndeamnă a cânta. Aleluia! Cel ce-a înviat, Iisuse Hristoase, Mântuitorul și Dumnezeul nostru, Tu Cel ce Te-ai pogorât în cele mai de jos ale pământului și ai sfârmat legăturile cele vești în care se țineau legate sufletele, slobozește-ne și pe noi de legăturile păcatului, ca să cântăm ție unele ca acestea. Iisuse, Cel ce ai încredințat pe iubitul Tău, cenic Maicii Tale, credințează-ne și pe noi îngrijirii ei cele mântuitoare. Iisuse, Cel ce suferințele Maicii Tale ai prefăcut în bucurie, dă-ne și nouă nevrenciuri cu răbdare să purtăm crucea noastră. Iisuse, Cel ce ai dat lumii ocrotitoare pe Maica Ta, dă-ne și nouă păcătoșilor, ca să fim sub acoperământul ei. Iisuse, Cel ce nu ai oprit pe pruncea să atingi de Tine, dă-ne și nouă blândețile și curăția inimii pruncilor. Iisuse, Cel ce ai liberat pe desfrânata și ai poruncit de acum să nu mai păcătuiască, dă-ne și nouă ca de acum să nu Te mai întristăm. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Cântare de umilie
despre învierea ta binevoițică să-ți aducem ție Mântuitorul nostru și prin aceasta primească sfătările noastre mirul vindecării de nălucirile cele vătămătoare, ca să-ți cântăm ție pururea. Aleluia! Ta rază strălucitoare ale darului și prin aceasta, ca prin oglindă duhovnicește, văzând învierea ta cea aducătoare de viață, ne închinăm cinstite tale cruci, slăvite învierii tale, pe care o lăudăm și o slăvim, cântând așa. Iisuse, Cel ce ai plecat cerul, primește rugăciunea noastră ca un îndurător. Iisuse, Cel ce ai adormit cu trupul ca un muritor, omoară poftele noastre trupești. Iisuse, Cel ce te-ai dat cu totul pentru mântuirea noastră, dă-ne și nouă cu totul la nepredație. Iisuse, Cel ce te-ai suit la cerul ca să pregătești locașul celor ce te iubesc pe tine, așează-ne și pe noi în locașurile tale. Iisuse, Cel ce șezi de-a dreapta Tatălui, numără-ne și pe noi cu oile cele de-a dreapta ta. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Darul tău dă-ne-l nouă, Iisuse, Cel ce pe toți ne-ai iubit și primește rugăciunea noastră ca o pârgă ce-ți aducem ție și depărtează de la sfătele noastre tot gândul cel viclean, ca fără o sândă să-ți cântăm ție. Aleluia! Aleluia! Cântând prea slăvită învierea ta, te slăvim pe tine, o Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, și credem că dăruiești tuturor viață veșnică. Pentru aceasta numită și sfântă, zi ca frații unul pe altul să ne îmbrățișăm, iar pe cei ce ne urăsc pe noi să iertăm pentru învierea ta. Deci cu o gură și cu o inimă scântăm unele ca acestea. Iisuse, Cel ce binecuvintezi pe cei ce te binecuvintează pe tine, binecuvintează și acum osteneala noastră cea după putere. Iisuse, Cel ce sfințești pe cei ce ne dăjduiesc întru tine, sfințește-și doririle și gândurile noastre. Iisuse, Cel ce te-ai făgăduit să fii cu cei credincioși până la sfârșitul veacului, fii neîncetat și cu noi păcătoșii. Iisuse, cuvântul cel adevărat al Tatălui, curăță cuvintele noastre nevrednice ca să te lăudăm pe tine. Iisuse, Paștile cele mântuitoare care aduc de la moarte la viață, să lășluiești în locașul tău, luminându-ne haina sufletelor noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. O Iisuse Hristoase, Cel ce ai călcat cu moartea pre moarte, Cel din morminte l-ai dăruit viață, primește ca un miros de până mireasma domnicească această puțină rugăciune și dăruiește nouă cel suntem în mormântul nesimțirii viață veșnică, ca să-ți cântăm ție. Aleluia! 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 O Iisuse Hristoase, Cel ce ai călcat cu moartea pre moarte și din morminte l-ai dăruit viață, primește ca un miros de până mireasmă domnicească această puțină rugăciune, dăruiește nouă cel suntem în mormântul nesimțirii viață veșnică, ca să-ți cântăm ție. Aleluia! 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 Aleluia!
Iisuse Hristos, Cel ce ai călcat cu moartea prin moarte și prin morminte, le-ai dăruit viață, primește ca un miros de bună mireasmă duhovnicească această puțină rugăciune și dăruiește-ne nouă celor ce suntem în mormântul nesimțirii viață veșnică, ca să cântăm ție. Aleluia! Aleluia! Îngerii învierea ta, Hristoase, Mântuitor, neîncetat o laudă în cer și pe noi, cei de pe pământ, înrănicești cu inima curată, azi cântați unele ca acestea. Iisuse cel nepătruns, ca luminezi pe toți credincioși, luminează-și pe noi ce trăim în întunericul necunoștinței. Iisuse cel ce-a înviat din morți și la toate le dai viață, înviază-ne și pe noi ce omorâți în păcate. Iisuse cel ce te-a înălțat la cel ce a înălțat pe ce-și ne dăjduiesc întru tine, înalță-ne și pe noi ce plecați spre pământ. Iisuse cel ce se dea dreapta Tatălui și părta slavei tale, faci pe cei ce iubiți pe tine, nu ne lipsi pe noi de slava ta. Iisuse cel ce vei veni să judeci vii și morți, ne judeca pe noi pe fără de legile noastre, ce miluiești-ne după mare mila ta. Iisuse cel ce-ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Iisuse cel ce ai înviat din morți, înviață și sufletele noastre. Apărătorul cel mare și Doamne, biruitorul morții celei veșnice, ca cei ce ne-am izbăvit de omorârea cea duhovnicească, cele de laudă aducem ție, noi robii tăi, și zidirea ta. Cel ce ai biruință asupra morții, de moartea păcatelor, slobozește-ne pe noi care grăim. Iisuse, cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Îngerul a strigat celei pline de dară, curată Fecioară, bucură-te! Și iarăși zic, bucură-te, că Fiul tău a înviat a treia zi din mormânt și spre morți a ridicat. Veseliți-vă, noroadelor! Luminează-te, luminează-te, noule Ierusalime, că slava Domnului peste tine a răsărit. Saltă acum și te bucură, Sioane, iar tu, curată născătoare de Dumnezeu, veselește-te în învierea celui născut